la proba asta. Astăzi vom face cu Kirin vs Awesome și vom avea un invitat special. Gata, tată, îi dăm drumul pregătit, Cosmin? Da. Deci, după cum ați auzit, facem Awesome vs cu Kirin, însă vom avea diferite probe, așa că în acest videoclip te veți vedea. Haideți să-i dăm drumul. Haideți să vă prezint acest Awesome L1. Are același motor ca cu Kirinul, 800 de W, roțile pe 10 inch, autonomia de 70 de km, la maximă de 45, sunt mai stabile și nu se slăbesc așa repede ca la cu Kirin. Haideți să vă arăt cum se pornește. Deci, avem această cartelă, ținem apăsat pe butonul de pornire. După cum vedeți, apar 4 liniuțe, ținem cartela aici și am pornit. Avem 3 moduri de condus: Eco, Sport și Race. Semnalizarea, tonul e puțin mai agresiv decât la cu Kirin, se aude mai bine în trafic. Greutatea de 28 de kg, însă nu se încarcă la fel cum se încarcă cu Kirinul. Desfacem asta și înfiletăm aici mufa. Timpul de încărcare este mai lung, de vreo 12 ore. Prima probă va fi cursa. Hai să vedem cine câștigă. Plecat. Ce prostie. A doua probă este testul de frână. Frâna după Dragoș, când ajungem la el, și vom pune ca semn căștile, pentru că am uitat să luăm jaloanele. Să începem. Mamă! Deci aici s-a oprit cu Kirinul. Hai să-i punem casca. Deci, aici. Pua! Tot pe acolo, mă. Mai în față, oleacă. Mai în față, mă. Cum vedeți, Awesome s-a oprit foarte puțin mai în față, ca aici. Nu este însă o foarte mare diferență, deci să zicem că sunt egale la testul de frână. După cum vedeți, a urcat. Hai să vedem și Awesome cum se descurcă. Deci, după cum vedeți, și Awesome a urcat. Eu zic că sunt la egalitate. Ce probe n-au? Și la top speed, cu Kirinul a câștigat. La liniuță la fel, cu Kirinul a câștigat. La frână, tot cu Kirinul a câștigat. Bine, a fost egal. Aici, vedeți și voi, s-a descurcat, n-a avut treabă. Vom începe să frânăm de la groapa asta. Prima dată începem cu Kirinul. După cum vedeți, aici s-a oprit cu Kirinul. Hai să vedem și Awesome unde se oprește. 3, 2, 1 și... Ce să faci, mă, că știi ce frâne am eu? Deci Awesome aici s-a oprit, cu Kirinul acolo s-a oprit. O rundă câștigătoare pentru Awesome. Cam asta a fost episodul. Subscribe, activați clopoțelul, dați și voi acolo like-uri. M-am pupat!